Bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou clip. Azi ne jucăm Among Us, după cum vedeți. Punem aici să văd. Bă, da, chiar tot se joacă de pe telefoane. Nu te văd. Ne, mă, dar mai dă ăsta start pe bune. Bă, dar de ce? Bă. Start. Eu vreau să fiu yellow, mă, nu purple. Tot purple-us. Cer. Blue să fiu și gata. Deci de acum, după fiecare meci o să am un alt skin. Adică o să modific, cred că și culoarea. O să văd ce culori o să fie libere. În fine, eu nu mă uit. Nu mă uit. Bă, da, de ce nu se aude? What the f... Dar de ce? Ok, trebuie să aștept. 3, 2, 1, bă. Uită-mă pe unul pe nume 666. În fine. În 3, 2, 1, nu mă mai uit. Impostor, Eu îți dau un impostor, păcat. Mă uitați și pe aici. Bine. Bă, dar văd că pot să dau sabotaje și așa. Mă prefac că am terminat și eu. În fine. Bă, deja echipa mea s-a apucat. What? Ce aveți, bă? Deci, unul dintre gnus-hâtului ăsta sau telpăles o omorât, deci Vitalis Monitor. Adică, bă, e unul pe nume Vitalis Monitor. Ori e unul doar Vitalis sau unul doar Monitor. Pe el să-l votăm, ok, nu e rău. Votăm pe cineva care e inocent. Hai, mă, că mai e doar ăsta care o zis să-l... era doar ăla care o zis să-l votăm și negru. Nu era, oricum. Da, pentru că I'm impostor. Vreau să mă duc repede în vent. Pac. Bine că nu m-a văzut nimeni. Cineva acolo. Ba nu, e doar cu echipierul meu. Ca să nu par. Nu. Fug. Electrical. Aha. Ne-am blocat. Am vrut. Așa spun. Mami, nu merge. Aha, am câștigat. Aha, o da. Aha. Waiting for host. Ok. Acum s-a băgat. Uite, mă, loc drol ăsta e șeful. Ok, ia să vedem. Am zis că îmi schimb caracterul. Stai. Ia. Acum vreau să-mi schimb și culoarea. Dat un pic pe mut. În fine, dau pe yellow și o să am...
Stai așa. Cred că nu o să nimic. Sau bă, nu vreau să am ceva de Crăciun. Raul, dar vezi că filmez, bă, nu mai țipa. Bă, dar chiar nu găsesc nimica. Nu, ar arăta foarte ciudat. Uite, așa. Ne, dar vreau să schimb și aici. Dar și la barbă n-aș vrea nimic. Dar vreau să am ceva foarte ciudat, arată. What? Da, măcar să-mi schimb ăsta. Uite așa. Și asta vreau să am cuțitul ăla în cap. Să bă, nu, o pălărie. Eu mai uit că poate găsesc ceva mai fain. Da, dacă auziți muzică, e frate meu. În fine. Bă, dar chiar nimic nu găsesc. Uite, mă! Să mănânc salata ziză. Te mirosit. Ești un șarpe. Aolo! Bă, da, dă-i, mă, start! Așa! Sos în cantități industriale. Boss, femeie tam de turcoale. Boss, avem zahăr cu sare. Ok, și ce îs? Am tot asta. Adică tot. Eram sigur că el-i. În fine, asta e. În fine, măcar acum pot să... Măcar acum pot să merg mai repede. Stați așa că vreau să-mi fac ăsta meu. În fine. De data asta vreau să fiu așa. În fine. Și să văd ce pot să schimb. Deja s-a spawnat cineva. Voting time-ul să fie de 30. Așa. Să fie normal. Viziunea. Așa. La common task o să vreau să fac 2. La long task-uri să fie doar una. Ia aici. Cine stă? Da, să fie toate 100%. Sau ăsta să fie 4. Nu, ăsta să fie așa. Ăsta. Shifter. Ok, să fie așa. Nu, aici doar 3. Că sunt doar... Guardian Angel. Da, 2. Ăsta ce? Inginer.
Vreau să fie pe minus 3. Asta-i cod. Ia, le calculez și mie să... Așa, 6, 8... Da, nu, că îmi pică 11. Uite, 8, 10, așa, 13. Uite așa. Deci, 8, așa, da, sunt 15. Ok. Ia să vedem. Dar nu mai faci urât. Imposter! Adică tot shapeshifter o să fim. Cu toții suntem. Bun, hai mă! Vreau să fiu un Transformers. Nu vreau să fiu după aia. Ok, bine că n-am fost găsit la meu care l-am omorât pe roșu. Ok, e bine, e bine. Dun, dun, trun, dun, dun. Silent. Sunt pe topic, reflu frații mei în SMP. Silent. Un hater nu mă prinde că m-am bășpărat. I don't know. Eu am avut skip. O să scriu skip. Among Us. Eu n-am fost votat, deci coechipierul meu s-a dus. În fine. Picați, băi. Dar vreau să blochez aici ca să pot să-l omor. Păcat. În fine. Eu mă bag în vent. Să-mi bag piciorul. Sper că nu o să zică că sunt eu. Votez și eu la alegere. E doar unul că nu votat. Așa, bun. Am fost votat. Dacă mai votat, ești un nas îmțât.
Tun, tururun, tun, tun, tun. Dar de ce vine mai aia după mine? Să mor. Okay. Bă, dar chiar pe nimeni. Adică am fost omorât în security. Am câștigat! Bun. Păi acum am dau, mă, prostule, start. Așa, bun, hai să vedem ce îs. Eu mi-am pus mâna la ochi. Bă, dar nu se vede nimic. Ce-s? Ah, crewmate. Ok. Haideți să vedem ce-s. Crewmate, atâta. Ok. Pac. Și ce pac, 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 pac. Wow. De-abia ne-am spawnat și deja... Dar numai că mă duc în partea aia la altă. Ah, dar deja e gata. Păi pot să vin aici să-mi fac task-ul. Zic să mi-l fac repede. De asta. Acum ți-ai dat și tu seama, făi. Nu mă scot, totul meu o să fie dat afară. În fine. Dar la Find Game, na, m-am plictisit deja. Și nu-mi place să văd cum ceilalți joacă. Și eu stau ca prostul. Eu sură. Nu. Vreau să-mi găsesc... Așa.
Aici. Arăt urât. Urât. Diamante am în cap, ia. O fac și tot o fac. Bă, dar ăștia toți scriu start, știu asta. Da, cum am zis, chat-ul e plin de start. Uite, mă! Bă, da, fă, mă, aici! Știu că e roz, adică ia, că văd că stă aici și merge doar șeful la, adică cel care a creat harta, poate atâta să poate să te start. Hai, mă! A, da, o scris și ea, deci nu-i. Fuzii vocal, cred că e el, cred. Știți ceva, mă scot. Dacă nu o să dai start. Deci număr până la 10 și dacă nu o să dai start până când număr eu până la 10, o să mă scot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hai până la 30. 10, 11. Aha, o dat domnul să de. Nu? Hai că îmi pun mâna la ochi. Bă, s-aude vântul, nu știu. Cromit să-mi bag picior. În fine. Bă, da, și niciun rol. Bă, da, serios, băi! Și chiar harta asta, eu urăsc. Vă urăți harta asta, scrieți în comentarii. Bine, dacă o să-mi dau seama cum să activez comentariile. Ok. Ia să vedem. Avem un task aici. Bă, dar fix când am făcut și eu un task acolo. Deci echipul ăla e un verde. Stai că mă întreb. Îi Circlest. Bă, dar nu-s eu, mă! Ei, da, s eu, știi? Cum l-ai omorât în spatele la o grămadă de oameni, bine că te-am văzut eu. Security cams. Ce proastă ești. Așa, el-i. Circă ăsta. Dacă nu el, înseamnă că echip Moachi. Echip Moachi. Dacă nu el. Da, eu, știi? Eu.
cel mai prost, deci cel mai prost kill. Cel mai prost kill. Deci, cum să mori un om? Adică pe domnul negru în fața mea. În fața mea și în spatele la o grămadă oameni. Da, și eu, știi? Mai pot eu. Circ ăsta. Circuleanu face circ peste tot. Bă, dar nu eu, mă, bă, dar cine simțiți? Eram, în fine. Totuși mai am și puțină baterie și na. Nu uitați, dați un like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa, urâtul circlest ăsta. Da. Și nu uitați să scrieți în comentarii ce v-am zis, nu mai știu. Da, în fine. Pa. Și nu uitați că s-ar putea să nu mai postez videoclipuri din cauza că sunt ocupat, ori pentru că ori sunt ocupat, ori sunt enervat și nu vreau să fac clipuri. Asta nu mi exprim nervii pe voi. Așa că pa, pa! Ciao!